Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog aici pe acest canal. Nu am făcut vlog cu dusterul sau cu bicicleta pentru că nu am avut timp, dar am să mai fac un episod sau un vlog, cum vreți să-l luați, despre un Volkswagen Golf 5, o mașină foarte bună pentru începători, mai ales pentru București, cu motor de 1.4 benzină, 80 de căluți, 1.416 valve are, din anul 2008, are dublu climatronic, geamuri electrice față-spate, haideți să vedeți și poze cu el. Întreținut foarte bine și interiorul și exteriorul. Accelerator mai spune că mai are pe aici 215.000 de kilometri, cutie manuală, țară de origine Austria, utilizată din 2008, 2007 scrie aici, dar aici mai sus scrie 2008. Așa, Euro 4, Golf 5, benzină, transmisie față, culoare gri, fabricată în luna 10 a 2007, motor de 1.4 benzină clasic, 180 de cai, kilometri că sunt originali, 5+1 trepte, carte service, dublu climatronic, geamuri electrice toate 4, computer de bord, airbag, ESP și ABS, scaun față și volan reglabile bipozițional, CD MP3 player cu radio original Volkswagen, oglinzi electrice cu încălzire, volan de piele, interior gol, închidere centralizată din cheie briceag, două chei, jante aliaj originale Volkswagen, anvelope de iarnă, motor foarte silențios, numere roșii și asigurare valabilă. Eu zic că arată destul de bine acest Golf la numai 3.490 de euro și probabil că mă întrebați și voi exact cum mă întreb și eu cam ce consum are această mașinuță. Urmează să aflăm și noi acum. Haideți să vedem. Așa, deci exact același motor, 1.416 valve, 80 de cai, între 2006 și 2008, combustie internă. Consumul în oraș este de 9.4 și afară este de 5.4 și consum combustibil mix 6.8. Zice că prinde 0-100 în 14.7 secunde, viteza maximă este de 164 de km pe oră. Altceva ce mai ne spune pe aici despre ea. Portbagajul are 350 de litri fără banchetă pliată, iar cu banchetă pliată se face de 1305 litri. Aproape cât la Duster-ul meu. Ok, e ok, mișto. Hai să vedem acum și un mic videoclip cu ea. Să-ți dau sonorul mai încet. Hai să las pe voi să auzi cum pornește și tot. Ia auzi. Destul de bine antifonată. Claxonul sună bine. Și acum urmează exact ceea ce vrem cu toții să vedem. Mașina pe autobahn în Germania. Ia.
70. ...100... Aici a prins în 20.40, 100... ...578 de metri. Eu zic că trage destul de bine pentru motor de 1.4 pe această caroserie care are... O să vă zic imediat și câte tone are, pentru că am să vă specific. Doar să vedem până la cât se duce și în acest clip. Momentan are 150. ...160, deja accelerează destul de greu. ...162... ...163 cam pe acolo. Haideți să vedem și câte tone are această mașină, după care vom încheia acest vlog. Câte kilograme de fapt. Deci greutatea vehiculului are o tonă 186. 1189, pardon, de kilograme. Și poți să mai pui o remorcă care să o ducă la maxim 1780 de kg în total. Adică cum ar veni cam 500 de kg să aibă remorca. Păi da, cam pe aici cu acest a fost Alex Gușu, iar desigur, noi la data viitoare v-am lăsat. La revedere, pa, pa!